Bună ziua! Sunt Doricu Bogdan și realizez un interviu despre reclamele la jocuri de noroc de pe rețeaua socială TikTok. Îți mulțumesc că ai ales să particip la acest interviu. Înainte de a începe, vreau să subliniez că acest interviu va fi înregistrat doar în scopuri de cercetare și documentare. Menționez și faptul că interviul este complet anonim și că datele tale personale nu vor fi divulgate în niciun fel. Acum, fără a mai pierde timp, să începem. Îmi poți spune câte ceva despre tine, ce vârstă ai, cu ce te ocupi? Am 21 de ani și în momentul actual sunt studentă la ASE în București și am un job cât de cât stabil. Ai experiență cu jocurile de noroc din mediul online? Din păcate, da. Am avut parte de experiențe cu jocurile online, inclusiv fizice. Și îmi poți povesti puțin în ce constă această experiență? Am jucat și pe telefon, am jucat și fizic prin cazinouri și, sincer, cred că mare parte din experiențele astea au fost provocate de anturaje, de prieteni sau de vorbe pe care le mai aud în jurul meu. De la ce vârstă ai început să joci? Cred că prima dată când am intrat într-un casino a fost la vârsta de 16-17 ani. Țin minte că am fost la munte cu niște prieteni și eram așa plictisiți într-o seară și ce-au zis că hai să mergem să băgăm 10 lei la păcănele să vedem că poate câștigăm ceva. Și fiind influențat în mare parte pentru că majoritatea mereu câștigă, am fost de acord, am plecat spre cazinoul respectiv și inițial nu știam ce trebuie să fac, nu știam cum trebuie să mă comport, dacă să mă simt vinovată că fac asta sau dacă să mă simt de parcă fac parte din grupurile astea care sunt, mai frecvente în zilele noastre. Dar într-un final am zis, ok, intru, văd ce se întâmplă și poate câștig ceva. Am dat buletinul, m-au întrebat ce vreau să fac, le-am zis că nu știu, vreau doar să mă joc, să văd cum e. Am pierdut în seara aia, cred că 50 de lei și mi-am zis, nu o să mai fac asta, că nu-mi place, nu e de mine, nu nimic. Da, după am mai continuat și am mai băgat de câteva ori în diferite zile sau cu alte grupuri de prieteni, alte persoane și așa mai departe. Cum ai descrie motivele tale pentru a juca? Sincer, în mare parte a fost curiozitatea și dorința de a mă integra într-un anumit grup, pentru că la vârstele respective de 16, 17, 18 ani, marea majoritate din grupurile din care făceam parte aveau atracția asta specifică pentru jocurile de noroc, pariuri și inclusiv jocurile pe telefon și pe calculator, chit că erau glume sau chiar băgau serios pentru că se așteptau să câștige ceva. Te-ai gândit să renunți la jocuri de acest fel sau ai făcut-o? Am renunțat, din fericire pentru mine. Cum ai ajuns la hotărârea de a renunța? Mi s-a părut că pierdeam bani într-un mod toxic pentru mine. Pentru ceilalți nu îmi permit să vorbesc, dar, sincer, pentru mine ca persoană nu-mi place să mă comport așa sau nu-mi place să fiu văzută ca fiind atrasă de păcănele sau de ideea de a paria tocmai ca să câștig ceva. Preferam să fac ceva mai bun cu timpul meu decât să stau să-l pierd prin cazinouri, lovind butoane sau rugându-mă la Dumnezeu să câștig ceva în seara asta. Și cum ai descrie tot acest proces de renunțare? Nu pot să zic că a fost foarte greu, în sensul în care, da, am fost afiliată cu acțiunea asta și cu activitatea asta, dar sunt genul de persoană care dacă își propune ceva o și face și am zis că nu este pentru mine, nu mă reprezintă și nu mă atrage atât de mult încât să o fac constant la ordinea zilei și am preferat să renunț și în același timp să îndepărtez și anturajele care mă influențau și mă împingeau de la spate să bag la păcănele. În regulă. Acum aș dori să abordăm un subiect legat de promovarea jocurilor de noroc din mediul online. Vreau să-și cer părerea și perspectiva cu privire la acest aspect. Folosești rețeaua socială TikTok? O folosesc puțin prea des decât mi-ar plăcea. Tocmai asta voiam să întreb, cam cât de des o folosești? Aș spune în fiecare zi undeva pe la 3-4 ore pe zi. Și ce fel de conținut urmărești pe TikTok?
în mare parte machiaje, muzică, dansuri, filme, seriale, ce mi apare pe pagina principală. Ai întâlnit reclame la jocuri de noroc în timp ce foloseai aplicația? Da, chiar da. Și cum ai descrie frecvența acestor reclame? Cred că la 10-15 videoclipuri apare o reclamă care să promoveze jocurile de noroc, indiferent că sunt fizice, la modul să zică, hai la noi la casino, sau online, în mediul online, în care să zică, dacă bagi 10 lei, poți să câștigi dublu. Și cum ai evaluat conținutul reclamelor? Nu foarte bine, pentru că nu știu prin ce am trecut și știu prin ce poate să treacă posibile ținte, să zic așa, și nu vreau să văd alte persoane vulnerabile în ipostaza asta. Și care este, după părerea ta, impactul tău personal în urma vizionării reclamelor la jocuri de noroc? Mă face să mă simt incomod și mi-aduce aminte de lucrurile pe care le-am făcut și, mă repet, nu mi-au plăcut și nu cred că o să mai placă asemenea activități, dar stau și mă gândesc din nou la publicul vulnerabil care este mult mai predispus, având în vedere că nu știu să-și segmenteze videoclipurile la care se uită și dau like la toate și într-un final le apar tot felul de reclame în care sunt puși sau sunt sunt curioși și devin foarte curioși. Și nu știu, nu mi se pare o chestie bună. În regulă. Și cât ai vorbit de publicul vulnerabil, cum ai evalua impactul acestor reclame asupra unui public de minori? E greu, pentru că mai nou îi vedem pe cei tineri încercând să se maturizeze din ce în ce mai mult, dar pe de altă parte sunt și minorii sau copiii care nu au posibilitatea asta și nu pot să o facă la fel de conștient și nu au îndrumare din partea nimănui. Și pentru partea asta de public este foarte riscant să întâlnească reclame de acest fel. Plus că nu are cine să le zică, hei, nu e ok ce faci sau oprește-te sau nu fi curios de chestia asta. Pentru că la fel cum am fost și eu de altfel și probabil și alte persoane am fost influențați de anturaje, este foarte posibil să se întâmple același lucru și în cazul minorilor. Cum crezi că platformele de social media, precum TikTok, ar trebui să-și reglementeze sau să-și controleze conținutul legat de jocurile de noroc pentru a proteja publicul vulnerabil? Cred că ar trebui să se facă o segmentare în care să se specifice vârsta celor care folosesc aplicația și conținutul pe care ar prefera să-l vadă și cel pe care automat nu vor să-l vadă, dar cred că în mare parte ar trebui să se pună accent pe vârstă, pentru că ar fi cel mai indicat să fie pentru oamenii care au depășit vârsta de 18 ani, pentru că atunci sunt complet conștienți de acțiunile pe care le fac. Și ce măsuri crezi că ar trebui luate de autorități pentru a proteja publicul vulnerabil de expunerea excesivă la reclame pentru jocurile de noroc pe TikTok? Cred că ar trebui să se facă niște campanii sau niște marșuri, niște nu știu, cred că ar trebui să se aducă cumva în vederea tuturor această informație și să încerce să îi învețe pe părinți și pe cei din jur că trebuie să-și protejeze copilul și să vadă sau să fie conștienți de contentul pe care îl vizualizează pe aplicații de social media, inclusiv TikTok-ul, pentru că este la momentul actual, cred, cea mai folosită aplicație de către tineri. Și este riscant să îți lași copilul sau sora mai mică, fratele mai mic să vizualizeze niște chestii toxice sau care ar putea să îl influențeze spre rău. Și după părerea ta, ce inițiative sau campanii crezi că ar putea fi implementate pentru a contracara impactul negativ al reclamelor la jocurile de noroc din mediul online?
Cred că o să rămân la ideea de campanii și de marșuri și proteste, eventual, și mai ales din partea oamenilor care au trecut prin chestia asta și care știu ce impact au asupra unei persoane, să vină să-și spună povestea, să vină să-și spună experiențele, pentru că poate sunt alte persoane care au avut mai multe de pierdut decât mine sau așa mai departe, dar ar trebui cumva să devină ca un fel de exemplu pentru copii de așa nu. În regulă, înainte să încheiem, dacă ai mai avea ceva de adăugat sau vrei să împărtășești alte informații relevante subiectului, o poți face acum. Nu mai am nimic de adăugat. Îți mulțumesc încă o dată pentru participarea ta și pentru timpul acordat acestui interviu.